biserică vă mergeți? Da. Și n-ați auzit? Nu prea am, dacă am fost bolnavă, mă duc prea târziu, mă duc, pleacă popa acolo. Și n-ați prins discuțiile despre... Da. Ce vă duceți aminte așa, nu știu, aveți vreo idee așa? Ce ați auzit? Ce să... O avea vreo legătură cu Isus sau nu știu? Da, a luat legătură cu Isus, da. Adică nu, ce legătură e? Ce legătură? Iisus Hristos e, cum să vă spun eu, dumneavoastră, cum să vă spun eu dumneavoastră de Iisus? Nu, ce legătură e între el și Fecioara Maria? Nu prea am eu așa. Și chiar n-ați auzit de Fecioara Maria? Haideți să ne gândim cine ar putea să fie. De asta am întrebat aici. Ce să... Cu ce s-o fi ocupat ea? Că de ea ați auzit sigur, ați auzit de Fecioara Maria, nu? Sau nici măcar n-ați auzit? Am auzit, dar nu prea am